Eveniment tradițional deja aici în Negrești Oaș, în capitala Țării Oașului, eveniment organizat de Casa de Cultură și Muzeul Țării Oașului. De ce? Pentru că unul din obiectivele majore ale instituțiilor noastre este salvgardarea patrimoniului cultural imaterial. Și iată că șezătoarea este o modalitate de a salva ceea ce se mai poate salva în Țara Oașului. Încercăm să recuperăm tradiția ușor uitată, așa că aducem în prim plan această șezătoare pusă de, în acest an sub semnul Dragobetelui. Astăzi este Dragobetele, cap de primăvară, năvalnicul, cum este definit în literatura de specialitate, un obicei atestat în Muntenia și Oltenia, necunoscut în Țara Oașului, dar iată că sărbătorim și noi, cum se cuvine, printr-o șezătoare oșenească. În șezătoare participă mătușile noastre, de la care încercăm să preluăm multe dintre tradițiile Țării Oașului, tezaurul uman viu, floare Finta, luminătorul satului, floare Hotco, celelalte mătuși, apoi interpretele, țâpuritoarele din Oaș, Maria Petca Petian și Maria Tripon, și de asemenea reprezentanții tinerei generații, fetele din ansamblurile folclorice Oașul și Măgura, care au venit ca împreună cu mai vârstnicele să lucreze împreună. Atmosfera este completată de ghicitori, țâpurituri, vorbe de duc, voie bună și iată că într-un final își fac apariția și feciorii, mult așteptați de fete, însoțiți firește de cepeași. La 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 casa de lângă vale fac fetile șezătoare. Feciori n-avem, nu-mi face vodoi de lemn, că feciorii ni s-o dus la șezătoare din sus. Acolo-i casa-i de bârne și fetele-s mai bătrâne. E adevărat, unul dintre evenimentele din perioada aceasta a câșlegilor, înainte de post, erau șezătoarea și claca. La nivelul comunității erau recunoscute ca și elemente de întrajutorare. De ce? Pentru că prin rotație aceste șezători se organizau la câte un membru al comunității și la fel și în cadrul clăcii se performau anumite munci în folosul celui care organiza claca. Să prezăm să toacă, facem și claca, care nu cu tot orice ce trebuie să fie gheară, să clipa, să gheară, să facă tortul, să le cearbă, apoi le depunată, apoi le țăsut și trebuie să facă pus, până la Paști, să fie chineșile cu sucuri. Alelele! Mă, acolo-i tâmpul unde m-am născut, eu mă suc. Lele, lele, la polile mădurim, o învățată țâpurii. Alele, lele, lele. Încercăm să ținem vii aceste activități atât de valoroase, care ne arată rădăcinile noastre și ne crește și direcția noastră în care, spre care trebuie să mergem mai departe. Mă bucur că în fiecare an parcă este mai frumos, mai frumos, sigur la nivel de regie, să spun așa, dar are asistență numeroasă și mi-ar place să cred că tinerii noștri o să aprecieze și o să ducă mai departe aceste frumoase momente.